Suntem la Roland Garros 2026. De aici se trimit cărți poștale în toată lumea, gratis. Și aici este un joc în care poți să câștigi diferite obiecte. Dar asta este cel mai interesant aici, în această cutie poștală se pun vederile. Puteți să trimiteți, după cum am zis, în orice colț al lumii. Este o idee bună de a le da șansa oamenilor să trimită cărți poștale de aici, de la Roland Garros. Suntem aproape de terenul central, de Philippe Chatrier. Aceasta este aleea principală care duce la terenul Suzanne Lenglen. J'étais chez moi en quart d'heure. De aici se mai transmite. Pe aceste terenuri mai joacă juniorii. Priviți ce frumos este banca de aici. Este o bancă veche. O sigla Roland Garros. Ce frumos este. Să veniți aici la Roland Garros și la Paris. Este un oraș foarte frumos și aveți tot timpul ce vede aici, indiferent de anotimp.